al respectului și al prieteniei sincere. Vă doresc să aveți bucurie, sănătate și momente de neuitat la sărbătoarea noastră. Grafinul cu rachie, unde? Mai la Щиро вітаємо вас на міжнародному фестивалі «До витоків роду і віри». Святі, яке об'єднує нас навколо наших традицій, культури, рідної мови та духовних цінностей. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати спадщину предків, зберегти народні звичаї, пісню, танець та віру, які передаються з покоління в покоління. Înainte de a începe sărbătoarea noastră, vă invităm să păstrăm un moment de reculegere. În memoria tuturor eroilor care și-au dat viața pentru pace și libertate. Datorită curajului și jertfelor, astăzi ne putem aduna împreună, ne putem bucura de această zi și putem păstra vii tradițiile, credința și valorile noastre. Să le păstrăm amintirea vie în inimile noastre. Перед початком нашого свята просимо всіх шанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали своє життя за мир, свободу та майбутнє країни. Acestei frumoase sărbători, în semn de recunoștință față de Dumnezeu și de respect pentru valorile credinței care ne călăuzesc, îl invităm cu deosebită evlavie pe Părintele Vasile Nicoriuc, protoiereul paroh al Bisericii Adormirea Maicii Domnului, să binecuvânteze Festivalul Internațional la izvoare de neam și credință și pe toți cei prezenți.
Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Deoarece s-au petrecut sărbătorile pascale, dar totuși acest salut de Hristos a înviat, adevărat a înviat, încă mai este valabil până la înălțarea Domnului. Până la 50, până la Duminica Mare. Dar cu vechime, prorocii așteptau de la Dumnezeu să le dea un semn. Și după mult timp de propovăduire a Cuvântului lui Dumnezeu, a ținerii poruncilor lui Dumnezeu, primea un semn oarecare. Și noi, la rândul nostru, primim în fiecare an semnul împăcăciunii a omului cu Dumnezeu. Darul Duhului Sfânt, precum s-a pogorât în chip de limbi de foc peste apostoli, așa se pogoară în fiecare an la Ierusalim și de la Ierusalim se împrăștie în toată lumea acel dar al Duhului Sfânt, focul care iese din cetatea Ierusalimului, din mormântul Domnului. Așa și noi așteptăm, de cum au așteptat prorocii acel dar, acea minune să o vadă, noi așteptăm în fiecare an. Și Dumnezeu, cu blândețea sa, Dumnezeu, prin toată milostivirea sa față de creatură, față de creștin, de om, ne dă acel semn, ne dă acea împăcăciune a omului cu Dumnezeu. Darul Duhului Sfânt în chip de foc. Și noi, la rândul nostru, împărțim în Sfintele Biserici acel dar cu chemare. Veniți de luați lumină! Cei care participă la sărbătoarea Paștelui la Înviere, în biserică se sting toate lumânările și iese preotul cu techirea, adică cu 3 lumânări și zice veniți de luați lumină de 3 ori și apoi veniți de luați lumină, lumina lui Hristos luminează tuturor. Așa și nouă ne luminează pe toți cu acel dar, cu această iubire de oameni cu Dumnezeu de fiecare dintre noi. Iubiți creștini, stimați oaspeți, copii, dragi, Dumnezeu să vă binecuvinteze în toate zilele vieții voastre după credința voastră. Dumnezeu să vă dea toate bunătățile după virtuțile voastre. Și acea binecuvântare pe care o primește preotul în Sfintele Paște să fie peste voi toți și această sărbătoare să vă fie binecuvântată pentru toți și pentru cei care vor participa la această sărbătoare. Doamne ajută! Astăzi suntem onorați de prezența unor distinși oaspeți, oameni care susțin cultura, educația și valorile spirituale ale neamului nostru. În sală se află distinși oaspeți, reprezentanța Consulatului General al României la Cernăuți, în mod special consul de carieră Toma Cristian Drăcica. Reprezentanții ai Primăriei Comunei Boian, domnul primar Aurel Babin. Viceprimarul Consiliului Sătesc, domnul Vasile Babin. Specialist principal responsabil pentru educație, cultură, tineret și sport, doamna Adriana Morar. Doamna Angela Bota, director al Liceului numărul 1 Boian.
Doamna Svetlana Hauca, director al liceului Liderul Ion Miculce. Doamna Parascovia Juc, director la grădinița Luminița. Doamna Ala Nicuriuc, director compartimentului preșcolar Ion Miculce. Îi mai avem ca oaspeți de onoare pe doamna Maria Toaca Andrieș, jurnalistă, președinta Societății Doamnele Române. Doamna Carolina Gitaru, jurnalistă, interpretă, vicepreședinta Societății Doamnele Române. Doamna Lilia Govornean, președinta Societății Cadrelor Didactice de Etnie Română din Ucraina. Domnul Vasile Bâcu, președintele Societății pentru Cultura și Literatura Română Mihai Eminescu. Domnul Vasile Carlașuc, ziarist, publicist, poet, o promotor a valorilor culturale și istorice. Doamna Felicia Toma, jurnalistă, publicistă. Domnul Nicolae Hauca, jurnalist, publicist. Domnul profesor Vasile Adascalițe, președintele Societății Prietenii Basarabiei, Bucovinei și a Ținutului Vierța, împreună cu echipa sa. Domnul Vale Hudeș, directorul televiziunii și radioului Glasul Nordului. Domnul Dmitrie Cătălin Zlei, primarul Comunei Hudești. Domnul Victor Dide, primarul satului Pererita, Republica Moldova. Domnul Dumitru Parasca, președintele Asociației Culturate Regatul Sânzierilor. Cu deosebită onoare și respect, îi oferim cuvântul domnului primar Aurel Babi. Hristos a mers. Stimați consulteni, stimați oaspeți, și avem oaspeți de România, din Republica Moldova, sunt foarte fericit să vă întâlnim pe meleagurile noastre, în comuna noastră. Îmi pare bine că se păstrează obiceiurile, îmi pare bine că putem să ne întâlnim, să vedem atâta copii în sala aceasta. Deci aș vrea și peste 10 ani, ca tot așa să putem întâlni, să auzim vorbă românească. Eu cred că mamele mă înțeleg ce vă spun eu. Deci, m-ați înțeles, nu? Bateria să vă plăcută, distracție și de bună. Iar acum vrem să oferim cuvântul domnului consul de carieră, Toma Cristian Decica. Hristos a înviat. Preacuvenice Părinte, domnule primar, stimați invitați, oaspeți, dragi voiniceni, prieteni, părinți și copii. Vă mulțumesc pentru plăcerea și onoarea de a fi alături de aici de dumneavoastră în această zi. Ca de fiecare dată, Consulatul General al României la Cernăuț răspunde pozitiv invitațiilor pe care le primește și de această dată vă revine mie onoarea și plăcerea de a reprezenta consulatul. Doamna Consul General nu este în Ucraina pentru moment. Doresc doar să vă asigur, pornind de la ceea ce a spus domnul primar, că noi depunem toate eforturile astfel încât să vă sprijinim, să reușim să păstrăm limba română aici în Boian și nu numai în toată Bucovina de Nord. Vă doresc o sărbătoare, o zi extraordinară, mult succes celor care urmează să urce pe scenă. Am omis să menționez statul român, în momentul de față, depune eforturi, va încerca ca în acest an să opere din nou cursele pentru toți elevii de această dată, de la clasa 1 până la clasa 11-a,
și profesori. Sperăm să se și reușească. Așa că nu rămâne decât să vă urez succes. Încă o dată vă mulțumesc pentru tot ceea ce faceți, vă mulțumesc pentru implicarea de care dați dovadă, mulțumesc părinților pentru efortul de a-și sprijini copiii, de a fi alături de ei. O zi bună, vă doresc! Iar acum, dragi prieteni, a venit clipa mult așteptată. Invităm pe scenă pe cei mai mici participanți ai festivalului, copiii din compartimentul preșcolar al liceului Liderul Ion Miculce din Boian. Cu inocență, gigășie și zâmbetele lor, ei ne vor bucura inimile și vor deschide programul artistic cu un dans minunat. Să primim cu aplauze! Tradițiile vom păstra și o horă vom dansa.
pe toți cei din Boian, mai ales pe cel care ține în spate camera. Bravo, bravo! Să-i aplaudăm încă o dată și vrem să ne oferim o diplomă de merit. Дай установи Чернівецький центр національних культур Роша, керівник Володимир Довгий. Цей чудовий колектив зберігає та популяризує народні традиції, передаючи мовою танцю красу, енергію та душу нашого народу. Кожен їхній виступ – це яскрава палітра емоцій, майстерності та любові до рідної культури. Зустрічаємо народний аматорський ансамбль народного танцю «Колорит» з щирими оплесками. Ну не треба музики. ансамблю народного танцю «Колорит» і запрошую одного на сцену, щоб вручити диплом. Дякую вам. Iar acum, dragi prieteni, pe scenă își fac apariția membrele ansamblului de dansuri populare Miorița, grupa fetelor.
Aceste tinere talente duc mai departe cu mândrie frumusețea tradițiilor noastre, păstrând viu jocul popular, portul autentic și spiritul satului boian. Prin grația, disciplina și dragostea lor pentru dansul popular, ele ne vor oferi un moment plin de energie, culoare și emoție. Iar în continuare pe cei scene vor evalua și cei mai mici dansatori al ansamblului Meorița, grupa mică, cu pași mici, dar cu multă bucurie și dorință de a învăța. Acești copii minunați pășesc pe drumul frumos al tradițiilor noastre strămoșești. Ei sunt viitorul ansamblului Meorița și dovadă vie că dragostea pentru folclor se transmite din generație în generație. Să primim cu aplauze calde!
să oferiți și vouă o diplomă de merit pentru cei mai mici membri a ansamblului Miorița. Iar acum, pe scenă urmează să urce micii artiști de la Instituția Preșcolară de Învățământ Luminița, grupa mare, cu ochii luminoși, zâmbete sincere și multă bucurie în suflet. Acești copii minunați ne vor oferi un moment artistic plin de gingașie și culoare. Talentul lor și emoția cu care evaluează pe scenă vor aduce în inimile noastre multă căldură și voie bună. Să întâmpinăm cu drag și cu aplauze călduroase.
pe oaspetele nostru drag, primarul Comunei Hudești, domnul Dmitrie Cătălin Zlei. Vreau să vă spun și eu, Hristos a înviat. Pentru peste câteva zile o să spunem Hristos a înălțat, adică joi. Preacucernice Părinte, reprezentanța ai statului român de la consulatul din Cernăuț. Domnule primar, mă bucur să vă cunosc, chiar dacă sunt a doua oară aici. Îmi face o deosebită plăcere. Domnul primar de la Pererica, la fel, suntem vechi prieteni și mă bucur că v-am întâlnit aici. Mulțumesc, domnul Serghei, pentru invitație. Chiar citind titlul acestui spectacol, m-a emoționat un pic. Credință, izvoare, tradiție. Da, într-adevăr, asta ne unește. Și chiar dacă dumneavoastră sunteți organizatorul, creierul, coloana vertebrală, doamnă Poplitar, dacă îmi permiteți, să-i ofer un buchet de tot, doamna Poplitar, pentru că nu este prima dată, am colaborat cu doamna, anul trecut de 1 iunie a fost invitat la noi, vă mulțumesc. Vă mulțumesc mult și îi mulțumesc domnul Serghei Poplitar pentru Da, mai sunt și probleme tehnice, întotdeauna, dar am rămas profund impresionat de primii copii care sau cred că numărul 2, care au trecut peste acest moment și nu s-au emoționat. Felicitări! Felicitări pentru acest spectacol, domnul primar, domnul director al Casei de Cultură. Vă așteptăm și pe meleagurile noastre, chiar dacă suntem foarte aproape aici de dumneavoastră. Iar, domnule primar, sper să colaborăm nu numai din punct de vedere cultural, și din punct de vedere al altor lucruri prin care cei din Uniunea Europeană or să, pe exercițiul financiar 2028-2034, o să vină diferite programe și culturale și de altfel pe pe zona de nord-est a României. Și atunci sper să ne întâlnim mult mai des și să fie trecere mai ușoară între noi. Vă mulțumesc mult și petrecere frumoasă în continuare. Vă mulțumim din suflet pentru așa cuvinte de urare frumoase și sperăm într-adevăr să fie colaborările noastre de mult succes în viitor. Mulțumim! Lui îndrăgiții noștri dansători ai ansamblului de dansuri populare Miorița din Boian. După primul moment artistic care ne-a încântat prin frumusețe și autenticitate, membrii ansamblului revin cu un dans nou, pregătit cu aceeași pasiune și ansamblului Miorița.
Iar acum vedem în scenă elevii claselor a doua și a patra a liceului numărul 1 din Boian, împreună cu soliștii Petru Juc și Milina Cozac. Vă invită să pășiți într-o frumoasă atmosferă de sărbătoare și lumină. Prin glasurile lor calde și pline de emoții, acești copii talentați
au pregătit pentru dumneavoastră un colaj de critice sensibile și pline de suflet, aducând în inimile noastre speranță, pace și credință. Iar în continuare, elevii claselor a 5-a și a 7-a al liceului numărul 1 din Boian vor completa acest moment artistic cu un dans plin de energie și bucurie, demonstrând încă o dată dragostea lor pentru tradiții și pentru frumos. Vă dorim o audiție plăcută și momente pline de emoție. Primăvară dulce, iarăși a venit, cu lumină sfântă, totul s-a umplut. Florile zâmbesc sub cerul luminos și noi vestim cu bucurie, a înviat Hristos. Hristos a înviat, spune merg cu glas, Hristos a înviat, răsună acest ceas, Hristos a înviat, cu suflet credincios. Cu bucurie în suflet și glasuri cristaline, noi cântăm astăzi pentru voi și pentru bine. Vă aducem vestea sfântă prin cântec luminos. Primăvară dulce, ne-ai venit frumos. Primăvara a adus lumină pe pământ, flori frumoase și un soare rând. În suflet avem pace și bucurie mare, că Hristos a înviat cu Sfântă Sărbătoare. Cu inimă curată, azi ne rugăm cu gânduri bune, Domnului le dăm rugăciunea noastră spre cer o înălțăm, apără-ne, Doamne, și cu drag cântăm. Ra
Bravo, bravo și vă așteptăm înapoi în scenă pentru a mâna diplome de merit pentru elevii clasei a 7A și a 7B. 4A și a 2A. La fel, o diplomă de merit se acordă elevului liceului numărul 1 Voian Petru Juc. Aplauze, aplauze! Și încă o diplomă de merit pentru eleva liceului numărul 1 Voian Cozac Melina. Să facă elevii o poză frumoasă și după aia continuăm. Mă întorcem блоком від справжніх майстрів танцю Новоселицької міської територіальної громади. На сцені для нас виступатимуть заслужений ансамбль танцю «Ватра», Центр культури та дозвілля Новоселицької міської ради, керівник Ірина Янакій. Естафету перехоплює наше підростаюче покоління, молодша, середня та старша групи ансамблю танцю «Марцішор», філії клуб села Маршинці, керівник Ема Мандреско. Зустрічайте гучними оплесками творче суздір'я Новоселичини.
Cu și m-am întâlnit, dragul meu, unde-am intrat, dragul meu, unde-am intrat, și cu și ne-am adunat, și cu și ne-am adunat, dragul de dumneavoastră, dragul de dumneavoastră, că ascultat cântarea noastră, că ascultat cântarea noastră, și că și mai drag mi-ar fi, și că și mai drag mi-ar fi, dacă ați mai îngădui, dacă ați mai îngădui, podrui verdi frunza-i creață, podrui verdi frunza creață, dragostea avem și mândreață, dragostea avem și mândreață, voia n-are soane bun, voia n-are soane bun, și ne-o ține până luni, și ne-o ține până luni. Voinceni, voinceni! Stimat auditoriu, asta a fost urarea noastră cu o piesă din folclorul sucevean, zona etnografică Rădăuț. Venim cu drag la dumneavoastră, tocmai din țara de sus, țara Fagilor, acest mirific ținut de legendă, Covina, ținutul mănăstirilor Voroneți, Sucevița, Moldovița, Humor, Râșca, Cămârzan, Mina și, nu în ultimul rând,
Putna, unde își doarme somnul de veci, binecredinciosul Domn al Moldovei, Ștefan cel Mare și Sfânt, ce trăiește încă în inimile și sufletele noastre. Am venit cu drag în localitatea dumneavoastră, un mini-spectacol cu melodii dragi nouă și sperăm pe placul dumneavoastră. Suntem mândri că acest grup coral, înființat la inițiativa inimosului poet Dumitru Parasca, este înființat cu puțin timp în urmă acest grup ușor, deocamdată e mic, dar sperăm să-l facem și mai mare. Vrem să vă aducem un strop de bucurie în suflet și vă dorim vizionare plăcută. Sfântă bucurată vina, de răsună Bucovina, măi măi. Sfântă bucurată vina, de răsună Bucovina, măi măi. Cântă bucur, trun frăgat, ce s-aude în Voian, măi măi. Bucovina, cai cu flori, unde sunt ai tăi feciori, măi, măi. Bucovina, cai cu flori, unde sunt ai tăi feciori, măi, măi. Au festușit, altă țară, ca să-ntor la primăvară, măi, măi. Munților cu creasta rară, nu lăsați raja să piară, măi, măi. Munților cu creasta rară, nu lăsați raja să piară, măi, măi. Că de-o perechi straja voastră va răzi și țara noastră, măi, măi. Că moare Bucovina noastră, măi, măi. Ce-i toată înțelegare,
și minunată orchestra Școlii de Artă din Boian. Conducător Ion Toma. Prin pasiunea lor pentru muzică și prin munca depusă cu multă dăruire, acești tineri artiști dau viață instrumentelor și reușesc să ajungă direct la inimile noastre. Sunetul fanfare pe care o vor prezenta aduce emoție, solemnitate și bucurie, demonstrând că talentul și dragostea pentru frumos merg mână în mână cu respectul pentru tradițiile și valorile noastre. Să întâmpinăm cu aplauze călduroase Orchestra Școlii de Artă din Boian.
care au dăruit pe scenă atâta muncă, emoție și frumusețe. Mulțumim oaspeților de onoare și tuturor celor care au fost alături de noi. Susținând această sărbătoare prin prezența, aplauze și căldura sufletului și plecăm de aici cu inimile pline de lumină, cu drag de neam, de tradiții și de credință, păstrând în noi această zi ca pe o amintire frumoasă și vie. Vă dorim tuturor sănătate, pace și numai bucurii. La revedere!